Eu am să fac acum o mărturisire pentru cei care ne urmăresc. Eu nu te cunosc pe tine niciodată supărat. Ești tocmai legat de acest aspect al tău de a fi mereu vesel și mereu copil. N-am întâlnit persoană ca și tine care să nu atace în momentul în care este supărată. Știi că oamenii când sunt supărați, ei atacă. Atacă mental, atacă prin cuvinte, cuvântul care ucide, gândul care ucide. Corect. Nu știu, obiceiul meu nu atac. Deci niciodată nu atac. M-am învățat, să știi. Uite, spre exemplu, îți mai spun o chestie din copilărie. Am copilărit lângă o biserică, Biserica Sfântul Ion după Îmbrăila. Aveam o femeie care era la lumânări, tante Peregrina, Dumnezeu să ierte, cred că nu mai trăiește de atunci. Când pleca, o mai ajutam. Trăgeam clopotele la biserică, o mai ajutam, jucam fotbal chiar în curtea bisericii, spăgeam geamuri cu mingea, deci de multe ori preoții care au fost, nu mai sunt acum, spunea gașca lui Papuc, de Paști mergeam, am făcut boacăne. Recunosc, asta o recunosc și o spun la toată lumea, dar lumea nu mă crede, cum dumneavoastră? Ei, da, de la 5-6 ani, poate de la 3, uite, de la 5 ani am început prima dată să fumez, am intrat cu un văr de-a meu în podul casei la un bunic sau străbunic, nu străbunic, i-am furat un pachet de naționale și am fumat atunci, am fumat țigări din arin, din frunze de arin, știi ce e arinul, e pomul care îi crește? Da. Deci n-am fost ușă de biserică. Da, nu, lumea aveam pere, se așteaptă aveam de pere la în curte, furam pere, de Paști, când eram la Brăila, la biserică de Paști, făceam năzbâtii, făceam gropi, deci preoții, era o luptă permanentă între noi și preoți. Cu toate că știam de frica lor, știam de frică de miliție, știam de frică de părinți, multe nebunii am făcut. Bine, acestea erau, să zicem, aveam nu, să-ți explic, bucuria aveam, de a trăi, da, de a aveam trăi copilăria. Păi, da, aici ce contează când ești copil, faci tot ce vrei, toate nebunile, nu duci frica de casă, n-ai ce mânca, n-ai acoperiș deasupra capului, n-ai îmbrăcăminte, n-ai bani pentru ziua de mâine. Știi că toate le ai, le trăiești din plin, le trăiești fără frici, fără probleme. Atât doar ai frică de pedeapsă. Care, bineînțeles, această frică, de multe ori noi greșim că o băgăm prea mult în suflet. Demonul fricii îl băgăm prea mult în suflet și îl băgăm în moștenire copiilor noștri. Asta vreau să fie o discuție. Asta vor fi discuții. Iar începem emisiune și o spun de acum. Puteți să mai facem încă 80 de ani emisiunea asta, că tot le repetăm și tot nu le învățăm. O să facem, pentru că avem nevoie să învățăm. Să-ți explic nebuniile. Ne duceam acolo, făceam mișto, cum era Paștele, de Paști. M-am dus odată să mă spovedesc, m-am luat preotul noapte și Dumnezeu să-l ia, țin minte pe toți. Mi-a pus patrafirul în cap, a văzut mama, am spovedit, ce ai făcut, cum te cheamă, i-a spus ce aia, nu i-ar dea lui de spovedanie, că eram neprinsese pe toți, de-abia ne-a așteptat. Mi-a pus mâna în cap și mi-a dat o castană. Zice, Doamne, iartă păcatele, cum te cheamă, Viorel? Viorel și gașca lui Papuc care sparge geamuri la biserică. Da, într-adevăr, spăceam vitrale, jucam fotbal, dădeam cu mingea. Pe urmă ne-am mai prins încă o dată, zice, hai veniți încoace, vă plătesc, hai să băgăm cărbuni. Și au fost două mașini de cărbuni să-i bați, să-i care sub biserică. Aveam mai eu short, eram îmbrăcat frumos, orice părinte te îmbracă. Am cărat cărbunii, am băgat și ne-a dat câte o monedă de 3 lei. Și de atunci am prins boală pe preot, aoleu, ce-i facem, aoleu. Deci era o veche luptă, dar și el ne iubea, dar era chestia asta a copilăriei. Așa știam să ne trăim copilăria. Pe urmă de Paști, când era de înviere, când se mergea în jurul bisericii, făceam gropi, întindeam sârme, cădea lumea, cădea preotul, erau nebunii. Da. O singură dată în viață am furat cu prietenii mei care erau și mânca bătaie din cauza prietenilor. Plecam de dimineață până seara, plecam în insula Marea Brăilă, plecam la pescuit, plecam peste tot. Umblam, nu stăteam, tot timpul eram dispărut. Dacă era duminică, se știa clar, seara trebuia să urle, să știe tot blocul cine mănâncă bătaie, era Viorel Pop care mânca bătaie. O recunosc asta, o spun. Și cu toate astea l-ai iubit foarte mult pe tatăl tău. L-am iubit și simt lipsa, uite, chiar când mi-aduc aminte de Dumnezeu să ierte, am nodul ăsta în gât. Și regret enorm că, știi, de multe ori judecăm la o anumită vârstă. Iar în momentul când noi simțim, asta așa este. Așa este. Știu că ai avut o relație specială cu tatăl tău și el era un deosebit. Da, niciodată nu m-a învățat rău, niciodată nu m-a... Chiar bătăile care le mâncau, le doresc și acum ca să le mai mănânc. Și el avea viziuni ca și tine? A avut. Deci era pe patul de suferință și... Eu aveam cabinet la Bistrița, stau, știi lucrul ăsta și spunea mamei mele, du-te și deschide poarta că vrei la poartă. Și eu de-abia intram pe uliță cu mașina și asta era diferență de 10 minute, deci mai simțea că vin. Așa este. Simțea, a văzut multe chestii. Ultima perioadă nu mai putea să mai mănânce. L-am întrebat, zic, bine, hai vino și mănâncă, nu, eu am mâncat, ce ai mâncat? Păi am mâncat fasole cu afumătură și mai chiar urma să facă mâncarea aia, dar el energetic deja
Și de multe ori l-am surprins când comunica cu entitățile, cu mama, cu... Eu am mai avut un frate care a murit. Zice, da, eu am 3 copii, am 2 băieți și o fată. A rămas și soția mea, zice, băi, tu știi ceva? Ce? Păi uite, el vorbește și de fratele tău, zice, el vede, și într-adevăr, mă uitam și... Și asta o consider și o știu și asta este legătura veșnică între noi. Între noi cu entitățile care nu mai sunt, cu spiritele care au fost, cu moșii, strămoșii noștri. De-aia e bine să-i pomenim, de-aia e bine să-i cinstim, de-aia e bine să le aprinde câte o lumânare. Sunt multe chestii. Noi trecem prea ușor prin viața asta. Mă gândeam, la 3-4 ani, 5-6 ani, 7-8 ani, 9 ani. Cum era atunci? Trebuie să înveți, trebuie să faci. Urecheală, pălmuială, dă-i, ești pedepsit, fă, drege și nu știu ce. Mi-era lene să învăț. Deci de multe ori mi se impunea, fă aia, fă aia. Luam minte, deci mintea mea care o aveam. Copiam lecția care am avut-o, o rupeam și scriam frumos. Uite, am scris, asta e tema, dar eu mă duceam cu tema tot nefăcută, dar o copiam, că vezi, Doamne, am învățat și desenam, fugeam mintea ce făceam prin bistrița, ce făceam... Da. Asta aici, dacă... Stai să spun cu chestia aici. Asta și aici noi băgăm programul. La 5-6 ani îți impune părintele, nu ai voie să vorbești cu băieți, nu ai voie să mergi cu bicicleta la 14 ani. Nu ai voie să faci aia, nu ai voie să faci aia. Când ai 18 ani, când ai 20 de ani, când ai 50 de ani, când ai 80 de ani. Noi ce facem cu mintea noastră? Mamă, nu o să fac eu 80 de ani. Ei, lasă, fac eu 14 ani, împlinesc eu 18 ani. Las că eu permisul, las că o să am eu 18 ani, vorbesc cu o fată. Las că mă însor la 21, las că mă însor la 50 sau vezi, eu să am copii, eu să am nepoți. Vă spun foarte simplu, când au trecut ăștia 17 ani? Deci ce am băgat noi programul ăla trece într-o clipă absolut tot, dar de la 60, 50, 60 de ani suntem în stand-by, suntem în aer. Ce se întâmplă? Deci noi nu mai avem program băgat mai departe. Deci noi nu mai forma viitorul. Noi am trecut în fracțiuni de secundă totul, o fracțiune de secundă a trecut tot timpul ăsta, 10, 20, 30, 40, 50 de ani și mai departe să vezi că nu mai știi ce să mai faci. Deci rămâi în voia sorții atunci. Așa și atunci nu știi cum să faci. Aia e bună, aia nu e bună, te mai e după sfaturi, mai... Încerci să mai aduci în mintea ta alte prostii, să mai creezi alte chestii,